În 1527, Moldova se clătina după o detronare rapidă, la Iași. Ștefan al II-lea cel Mare fusese ridicat, dar a căzut aproape imediat. Cronici și mărturii lasă să se vadă graba boierilor de a-și salva privilegiile. Când tronul se mișcă, puterea nu mai stă în drept, ci în alianțe. Boierii au înțeles că următorul domn trebuia cumpărat cu sprijin străin, așa apare tentația otomană exact când se vorbea despre o invazie iminentă. În 1528, Iașul simțea deja presiunea porții, ca un clopot înfundat. Destituirile succesive slăbeau domnia, iar boierii își roiau credințele. Otomanul nu venea doar cu armată, ci cu o hartă a intereselor. Când sprijinul era cerut, domnul devenea mai mult o garanție decât un conducător. În Moldova, echilibrul se rupea, iar tronul intra într-o spirală de instabilitate. Astfel, decizia boierilor de a căuta poarta a schimbat definitiv puterea la Iași.